La Sfințite Părinte Episcop, stimate domnule primar, în această zi sfântă de duminică avem plăcutul prilej de a vă întâmpina preasfinția voastră în această așezare care, așa cum spuneam și în alte dăți, este o parohie mică, recent înființată, totuși a dovedit în decursul timpului că oamenii aceștia credincioși bisericii noastre sunt atașați Bisericii lui Hristos, punând toată priceperea credinților în slujirea virtuților dumnezeiești. Avem această bucurie, preasfinția voastră, pentru că această Sfântă Biserică cu hramul Învierea Domnului, deși a fost construită la începutul secolului al XX-lea, ea n-a primit Sfintele Moaște în Sfântul Altar, a funcționat ca biserică parohială în atâția zeci de ani, fără să